Cum a apărut viața pe pământ cu adevărat? Există o întrebare care a urmărit omenirea din cele mai vechi timpuri. Cum a apărut viața pe pământ? În primele miliarde de ani, planeta era un loc sălbatic, plin de foc și furtuni puternice, fără nicio urmă de viață. Dar hai să vedem, cu adevărat, cum a apărut viața pe pământ în 3 capitole, pornind de la cum arăta planeta înainte de viață, ce spune știința despre apariția primei celule și ce spune Biblia despre începutul vieții. Capitolul 1. Pământul înainte de viață. Cu aproximativ 4 miliarde și jumătate de ani în urmă, Pământul nu semăna deloc cu lumea de astăzi. Nu existau oceane liniștite, păduri sau cer albastru. Suprafața era dominată de lavă, impacturi frecvente de asteroizi și o atmosferă toxică, fără oxigen liber. Potrivit cercetărilor susținute de NASA, în primele sute de milioane de ani, planeta era într-o stare instabilă, cu temperaturi ridicate și bombardamente cosmice constante. Este perioada cunoscută drept era Hadean, un timp în care condițiile păreau complet ostile vieții. Pe măsură ce planeta s-a răcit, vaporii de apă s-au condensat și au format primele oceane. Atmosfera conținea metan, amoniac, vapor de apă și dioxid de carbon. Furtuni electrice intense și radiații puternice modelau mediul. Era un pământ violent și instabil și totuși, din acest haos avea să apară ceva complet diferit. Capitolul 2. Ce spune știința despre apariția vieții? Știința descrie apariția vieții ca rezultat al unui proces chimic complex, numit abiogeneză. În anul 1953, experimentul realizat de Stanley Miller și Harold Urey a demonstrat că, în condiții similare atmosferei primitive, descărcările electrice pot produce aminoacizi, elemente de bază ale proteinelor. O altă ipoteză sugerează că viața ar fi putut începe în apropierea izvoarelor hidrotermale de pe fundul oceanelor. De asemenea, teoria lumii ARN propune că înainte de ADN a existat ARN-ul, o moleculă capabilă să stocheze informație și să catalizeze reacții chimice. Cercetări susținute de instituții precum NASA explorează și posibilitatea ca molecule organice să fie ajuns pe Pământ prin meteoriți. Știința nu oferă încă un răspuns final, dar explică mecanismele prin care materia ar fi putut deveni viață. Capitolul 3. Ce spune Biblia despre începutul vieții? Biblia oferă o perspectivă diferită asupra originii vieții. În cartea Geneza se afirmă că Dumnezeu a creat cerurile și pământul, iar viața a apărut prin voință divină. Relatarea descrie o creație ordonată, în etape, în care plantele, animalele și omul sunt rezultatul unui act intenționat. Pentru credincioși, acest text reprezintă explicația reală a începutului. Astfel, avem două perspective, una științifică, bazată pe experimente și ipoteze, și una religioasă, bazată pe revelație și credință. Concluzie: știință sau creație? Am pornit de la un pământ fără viață, dominat de foc, furtuni și impacturi cosmice. Am analizat ce spune știința despre apariția primei celule, reacții chimice, aminoacizi și procese care ar fi putut transforma materia în ceva capabil să se reproducă. Am văzut și perspectiva prezentată în Geneza, unde viața nu apare din întâmplare, ci printr-un act de creație. Două explicații diferite pentru aceeași întrebare veche de mii de ani. Tu ce părere are dreptate știința sau Biblia? Ce poveste ați dori să descoperim data viitoare? Dați like, abonați-vă și spuneți-le și prietenilor despre Povești cu Secrete.